Ce mai sunt și ele? Haideți să-i ascultăm și pe colegii voștri de cealaltă clasă. Hai, Bolo! Stai, Lexu, stai! Am reușit să ieșim la liceu. Vă suntem... Bravo, Bolo! Bă, dar dă-ți la din capul meu. O să dai ca suport. Continuă că e bine! Bă, și fac asta prindă. Prima e dată. Nu, nu, stai! Au fost 4 ani în care am început să ne formăm ca oameni. 4 ani în care relația elev-profesor a devenit o relație de prietenie. Și vreau să vă mulțumim în special profesoarei de matematică care ne-a ajutat, chiar dacă nu foarte multe pedese, de exemplu cele 70 de pagini. Foarte mult timp să ne investiția predicativă. Eu n-au nimic. Profesoare de geografie care ne-a învățat toată geografia României în 4 ore. Da, Bolo! Profesoare de religie care ne-a ajutat să devenim de la ateiști la creștini. Și în special doamne directoare, profesoara noastră de fizică, care ne-a ajutat să ne recuperăm toți anii pierduți. Profesoare de franceză, care, din păcate, nu fiind foarte atrași de această limbă, ne-a ajutat totuși să se specializeze. Profesoarea de biologie. Mai mult decât anatomia, ne-a învățat ecologia, botanica și totul de chestii care ne-au de muzică care ne-a ajutat să ne dezvoltăm creativitatea. Și la câte puncte le-a scris la putare? Tot aia! Care doar în câteva ore ne-a arătat ce la un virus. Bă, da, n-au un café. Profesoarea de desen care n-avem cuvinte pentru tot ce profesoarea de istorie care am putut să realizăm că nu Ștefan cel Mare a umplut otomanii. Profesoara de engleză care ne ajută la Olimpiade și chiar dacă n-am fost chiar așa de bun. Și în special doamna noastră dirigintă care ne-a lăsat să fiu la cont de stradă.